It's good to see everyone this morning. Mă bucur să vă văd pe toți în această zi și o să începem cu rugăciune. Father, thank you for this great privilege that is ours. Doamne Tată, îți mulțumim pentru acest mare privilegiu pe care îl avem And I pray that you will use this time for the blessing of your people. și mă rog să folosești timpul acesta spre binecuvântarea copiilor tăi, That the ministers who are listening will be helped. ca slujitorii care ascultă să fie ajutați And that they will be able to help others of your people. și ca ei la rândul lor să poată să ajute pe alții. In Jesus' name, În numele Domnului Iisus ne rugăm. amen. Amin. You know, before we get started with our study, I have been spending the last 3 weeks on Philippians chapter 2, verses 5 through 8. Înainte de a începe studiul nostru, vreau să vă spun că în ultimele săptămâni m-am focalizat asupra cărții Filipeni, capitolul 2, versetele 5 la 8. And whenever we talk about being an obedient Christian, that's a very important passage. Și pasajul acesta este foarte relevant pentru tematica care ține de creștinul ascultător. There is a very old Latin phrase that was written by Bernard that is very important. Și există o frază foarte celebră în limba latină scrisă de Bernard și această frază este foarte importantă. He says, Christ died rather than give up his obedience. Și fraza asta spunea: Hristos a ales mai degrabă să moară decât să renunțe la ascultare. He was willing to obey even to the point of death on a cross. A fost gata să asculte până la moarte și încă moarte de cruce. There was a sense in which every moment of his life was a dying death. Și dintr-un anumit punct de vedere, fiecare moment din viața lui era un fel de moarte. A constant giving of himself. Era o renunțare la sine constantă. And that is the way of Calvary. Și asta înseamnă calea Calvarului. One of the things that's dangerous when you're my age Un lucru foarte periculos pe care îl întâmpinăm la o vârstă ceva mai înaintată, cum este a mea, is you start getting tired of giving. este că parcă începi să obosești, să tot renunți. And you can say, yeah, but could I have just one thing? Could I have something back? Și este așa tendința aceea să spui, da, dar aș putea totuși să mai păstrez un lucru, să primesc un lucru înapoi din ceea ce ar trebui să renunț. And in time, it can almost become an idol to you. Și cu timpul, acel lucru poate să devină aproape ca un idol pentru tine. You fail to realize all that God has given you. Și nu-ți mai dai seama că Dumnezeu deja ți-a dăruit totul. And you concentrate maybe on one desire that you have that he has not fulfilled. Și te focalizezi foarte mult pe o dorință pe care o ai și pe care Domnul nu a îndeplinit-o. And Satan can really work in that kind of mind. Și Satana poate să lucreze cu multă eficiență dacă ai o asemenea mentalitate. In time, you forget about all of God's goodness over the years and you only concentrate on that one thing. Și cu timpul, tendința este să uiți de toate bunătățile lui Dumnezeu arătate de-a lungul anilor și te concentrezi doar pe acel lucru pe care nu-l ai. And it can create a bitterness in your heart. Și asta poate duce la amărăciune în inima ta. So I want you to know that your later years in the Christian faith are your most dangerous years. Și vreau să vă conștientizez de faptul că anii care urmează, mai târzii în viața voastră creștină, sunt și cei mai periculoși. And you need to be more careful as you grow older in the faith. Și trebuie să fii și mai atent pe măsură ce înaintezi în credință. Now, some of you are very young. Unii dintre voi sunteți foarte tineri. But
You know, I knew some of you many years ago. Și pe unii dintre voi vă cunosc de mulți ani. I mean, Annie hasn't changed, but her husband has gotten so much older. De exemplu, sora Ani nu s-a schimbat deloc, dar soțul ei a îmbătrânit foarte tare. And when I first met Marianne, he looked like a little boy. Now he looks like the little boy's dad. Și când l-am întâlnit pe fratele Marian, Nae arăta ca un băiețel și acum arată ca tatăl băiețelului. So we're getting older. Așadar, fraților, îmbătrânim And we must be careful. și trebuie să fim atenți. There is a saying, it's called the old prophet syndrome. Și este o zicală care vorbește despre sindromul profetului bătrân. Remember when the young prophet went to Israel and spoke against the altar and it broke in two? Vă amintiți de acel profet tânăr care a mers în Israel și a vorbit împotriva altarului care s-a despărțit în două? And God told him not to eat with anybody, return again to Judah. Și Domnul i-a spus să nu stea la masă cu nimeni, ci să se întoarcă înapoi în Iuda. But an old prophet went out and told him, come and eat with me. Dar a venit la el un profet bătrân și a spus, vino la masă cu mine. And as a result of that, the young prophet was killed. Și ca urmare a acestui lucru, profetul tânăr a fost ucis. But not only that, all of Israel fell into greater apostasy because of that old prophet. Dar nu doar atât, ci întregul Israel a căzut într-o apostazie mai mare din cauza acțiunilor acelui profet. When the young prophet prophesied and the altar broke, all the people fell under the fear of God. Când tânărul a profețit și altarul s-a rupt, întreg poporul s-a temut de Domnul. But when the young prophet died immediately after, no one listened anymore to what he had to say. Dar după ce a murit acest profet tânăr, nimeni n-a mai ascultat de mesajul pe care l-adusese. There have been many men who have been used of God in their younger years. Și sunt mulți oameni, mulți slujitori care au fost folosiți de Dumnezeu într-un mod deosebit în anii lor din tinerețe. But as they got older, they became tired, Dar pe măsură ce au îmbătrânit, fie au obosit, they became maybe full of pride, poate au devenit mândri, they began to think that God owed them or the people owed them something. au început să aibă acel sentiment că lor li se cuvin anumite lucruri, că oamenii le datorează ceva. They began to become bitter because they were just tired of giving. Au început să aibă amărăciune în inimă pentru că au obosit să tot renunțe ei la lucruri. So we need to be very careful. Deci trebuie să fim foarte, foarte atenți. We must maintain our communion with God. Trebuie să ne păstrăm părtășia cu Dumnezeu. If ministry becomes more important than that, we're in trouble. Dacă lucrarea devine mai importantă decât acest lucru, atunci avem probleme. And those of you who are younger need to listen to this. Iar cei care sunteți mai tineri trebuie să ascultați la acest lucru. Most young ministers are running around very busy. Tinerii slujitori aleargă încoace și încolo foarte, foarte ocupați. But they're not investing in themselves. Dar ei nu și-au timp să investească în ei înșiși. Or let me put it this way, they're not sharpening their sword. Sau să formulez altfel, nu își ascut sabia. They're not growing in their knowledge of God. Și nu cresc în cunoașterea lui Dumnezeu. They're not growing in their intimacy and communion. Nu cresc în intimitate și în împărtășie cu Dumnezeu. They're not intentionally trying to become more and more like Christ. Și nu caută într-un mod intențional să devină din ce în ce mai mult asemănător lui Hristos. And so later on in life, they cannot be used in a greater way. Și ulterior în viață nu mai pot fi folosiți de Domnul într-un mod deosebit. And so you want to avoid that. Așa că vrem să nu ajungem acolo. Let me give you an illustration. Vreau să vă ofer o ilustrație. Let's say a young man becomes a carpenter. Să spunem că un tânăr devine tâmplar.
And although he doesn't make a lot of money, he could save $50 a month. Și, deși nu câștigă foarte mult, poate totuși să pună deoparte $50 pe lună. But he doesn't. He just carelessly spends it on, he doesn't even think about saving. Dar nu face lucrul acesta, ci nici măcar nu se gândește să economisească ceva bani. 30 years later, he has nothing. Și peste 30 de ani nu are nimic. Where if he had saved $50 a month, he would be a fairly well-to-do man. Și dacă ar fi pus deoparte $50 în fiecare lună, ar fi avut niște bănuți serioși după 30 de ani. And that's the same way in the ministry. La fel este și în lucrare. How much time every day are you studying the scriptures in order to be transformed and in order to become a more knowledgeable and better minister? Cât timp îți iei în fiecare zi să studiezi Scriptura cu scopul de a te hrăni pe tine însuți și de a deveni un slujitor mai bun al lui Dumnezeu? Are you feeding off of your own sermons? When you study your sermons, are you growing and are you being personally edified by them? Ești tu hrănit de propriile tale predici, în sensul că atunci când te pregătești să faci predicile, tu ajungi să fii zidit de predica aceea? Or are you just in a hurry trying to get something together so that you can preach it? Sau te grăbești să pui repede câteva idei la oaltă ca să ai ceva de predicat? Now, before we go to our lesson, I want to share with you something about preaching or teaching. Și înainte să intrăm în lecția de astăzi, vreau să vă împărtășesc ceva legat de predicare sau de învățătură. And this applies also to the women here who are teaching and other women. Și se aplică ceea ce spun și surorilor care sunt implicate în învățătură sau în alte lucrări. Let's say that I'm going to teach on Philippians chapter 2, verses 5 through 11. Hai să spunem că vreau să predic din Filipeni, capitolul 2, de la versetul 5 la 11. Most ministers, even good ones, do not spend enough time with the passage. Cei mai mulți slujitori, chiar și cei buni, nu petrec suficient timp studiind pasajul. Maybe they start studying, they have to preach on Sunday, maybe they start studying on Wednesday or Thursday. Poate că ei trebuie să predice duminica și miercuri sau joi încep să studieze, să pregătească. And let's say that by Saturday night they understand what the text is saying. Și să spunem că așa, sâmbătă seara, înțeleg cam ce spune textul. But they haven't really internalized the text. Dar încă nu au internalizat textul, nu le-a pătruns inima. They haven't fed their own soul on the text. Nu și-au hrănit propriul suflet cu textul. Let me show you another way. Haideți să privim din alt unghi de vedere. Let's say that you start on Monday instead of Thursday. Să spunem că începi luni și nu joi. And knowing that you were going to teach on this text, you've already read through it for a few weeks. Și știind că vei predica din textul acesta, deja de câteva săptămâni bune ai tot citit textul. Just reading through it. Mereu așa, l-ai recitit. When you get to Monday and Tuesday, you're primarily working on, what do these individual words mean? What is the grammar actually saying? Și când ajungi luni sau marți, te întrebi oare ce vrea să comunice autorul prin aceste cuvinte specifice, prin gramatica aceasta. You've developed maybe a clear outline by Tuesday afternoon. Poate marți după amiază deja ai o schiță de predică destul de clară. And then by Wednesday, let's say that, you've gone through your studies, you have your notes and things like that, and you could preach it. Și să spunem că deja miercuri ai notițele scrise, deja ai putea predica mesajul. But you haven't really fed upon the text. You haven't meditated much upon it. Dar nu te-ai hrănit cu textul, nu ai meditat suficient de mult asupra lui.
You understand it, but it's not inside you. Îl înțelegi, dar nu este în interiorul tău. So on Thursday, Friday, and Saturday, that's what you do. Și atunci, joi, vineri și sâmbătă, asta faci. You read through the text. Citești din nou și din nou textul. You look at your notes. Te uiți peste notițe. You pray and think. Te rogi, te gândești. You're seeking to feed upon it. Cauți să te hrănești tu din text. And then by the time you get to Sunday, it's a part of you. Și când ajungi duminica la biserică, deja textul a devenit o parte din tine. And there's so many things that have come into your mind since Thursday. Și de joi până duminică atât de multe lucruri ți-au venit în minte. And you realize, I can't preach this sermon in one Sunday. I'm going to need to preach it in 2 or 3 or 4. Și îți dai seama, nu pot să predic mesajul acesta într-o singură predică. Am nevoie de 2, 3 săptămâni sau mai mult. You see, it almost seems wrong, but that's our job. Pare aproape ceva greșit, dar asta este slujba noastră. Many times when I've spent the day studying or studying and praying, I almost feel guilty. În multe zile când mi-am petrecut timpul studiind și rugându-mă, aproape că mă simțeam vinovat. Because I go, this isn't work, this is joy. Pentru că aveam senzația, dar eu nu muncesc, eu mă delectez aici. But that is my work. That's my job. Dar asta este de fapt slujba mea. And that's why I should do it diligently. De aceea trebuie să o facem cu sârguință. Because all the problems in the world come back to the fact that people don't know Christ, or if they know Christ, they're immature. Pentru că toate problemele din lume se pot rezuma la două lucruri majore. Fie oamenii nu-L cunosc pe Hristos, fie dacă îl cunosc, sunt imaturi. Let me give you an example. Vreau să vă dau un exemplu. Do you know that many secular scholars believe this about John Calvin? Ceva luat de la Calvin. Știți că mulți savanți seculari cred that the economic prosperity of Europe and the United States can be traced back to his preaching. Că prosperitatea economică a Europei și a Statelor Unite are fundamente în predicarea lui Calvin. Can you believe that? Vă vine să credeți lucrul ăsta? See, the world is changed by preaching through the full counsel of God. Vedeți, lumea a fost schimbată predicând tot sfatul lui Dumnezeu. Our problems in this world are primarily moral. Problemele din lumea aceasta sunt în principal de natură morală. Let me give you an example. Let's say that there's a man and he has a very high IQ. Să dau un exemplu. Să presupunem că este o persoană care are un coeficient de inteligență foarte mare. But he has no character. Dar nu are caracter. He's lazy. Este leneș. He's selfish. Este egoist. He cheats on his wife. Își înșală soția. He doesn't play with his children. Nu se joacă cu copiii. He has an extremely high IQ. Dar are un coeficient de inteligență foarte mare. But his life is a wreck. Dar viața lui este o ruină. And he's under the wrath of God. Și se află sub mânia lui Dumnezeu. But then one day he hears the gospel and he's converted. Dar într-o zi aude Evanghelia și se convertește. His heart has been changed. Inima lui este transformată. But now what does he need? Dar oare acum de ce are el nevoie? He wants to love his wife. Now he needs to be taught how to do it. Vrea să-și iubească soția și acum trebuie să fie învățat cum să facă lucrul acesta. Now he wants to be a good father. He has to be taught how to do it. Și acum vrea să fie un tată bun și trebuie să fie învățat cum să facă asta. He has to be taught how to go to work and work unto the glory of God for his employer. Trebuie să fie învățat cum să muncească și să meargă la lucru, să lucreze pentru gloria lui Dumnezeu. He didn't get any smarter, did he? N-a devenit mai deștept, nu-i așa? He just met Jesus. Doar s-a întâlnit cu Isus.
And that's our job. Și asta este slujba noastră. I get criticized about this matter of social justice. Primesc critici legate de subiectul acesta al dreptății sociale. Because people are saying, why don't you take sides? Why don't you use your platform to share your opinion? Pentru că oamenii îmi spun, de ce nu îți exprimi părerea? De ce nu folosești platforma pe care o ai să susții punctul acesta de vedere? I said, the only thing I have authority to do is to tell you about the gospel. Și eu spun, singurul lucru asupra căruia am autoritate să fac este să predic Evanghelia. And if men would be reconciled to God, they would be reconciled to one another. Și atunci, dacă oamenii se împacă cu Dumnezeu, vor fi reconciliați și unii cu alții. So I'm not going to promote theories on social justice. Așa că nu o să mă apuc să promovez tot felul de teorii legate de dreptatea socială. I'm not going to get involved in government. Nu o să mă implic în chestiuni ce țin de guvern. I'm going to tell you, you need to repent and believe in Jesus. O să mă rezum la a vă spune că trebuie să vă pocăiți și să credeți în Domnul Isus. I'm going to tell the person who maybe is prejudiced, if you're prejudiced this way, you're not even a believer. Și am să-i spun unei persoane, oricare ar fi, dacă te porți în felul acesta într-un mod rău față de semeni, nici măcar nu ești un credincios. And you need to repent and believe the gospel. Și trebuie să te pocăiești și să crezi Evanghelia. That's the only answer I have. Este singurul răspuns pe care îl am. And that's our job. Și asta este slujba noastră. Open up our mouth and speak the word of God. Să ne deschidem gurile și să vorbim cuvântul lui Dumnezeu. All right. Well, let's look at where we left off last study. Haideți să continuăm de unde am rămas data trecută în studiul nostru. Now I have here, what is a truly biblical man? Deci, cum arată un bărbat după principiile Scripturii? And we can, of course, say what is a truly biblical woman. Și desigur ne putem întreba și care este portretul unei femei după Biblie, după principiile Bibliei. So I want to read to you a definition that I wrote several years ago. Și vreau să vă citesc o definiție pe care am scris-o cu câțiva ani în urmă. Having been regenerated by the Holy Spirit, Prin regenerarea produsă de Duhul Sfânt, having been brought to repentance toward God and faith in our Lord Jesus Christ, fiind adus la pocăință înaintea lui Dumnezeu și la credință în Domnul Isus Hristos, a true man or a true woman of God is marked by the following. un bărbat sau o femeie adevărată a lui Dumnezeu are în viața sa următoarele caracteristici. Are you ready for the first one? Sunteți gata pentru prima? It's very encouraging. Este foarte încurajatoare. The first mark is death to self. Prima caracteristică este moartea față de propriul sine. So, 24 hours a day, 7 days a week funeral. Deci, vorbim de o mormântare 24 de ore pe zi, 7 zile pe săptămână. And listen to me. Ascultați, vă rog. If ever I find myself happy in the Lord, I can trace it back to death to self. Ori de câte ori găsesc momente speciale în care am fost fericit, bucuros în Domnul, ele sunt legate și de crucificarea eului, moartea față de sine. And if ever I find myself impatient and selfish, I can trace it back to I have not died to self. Și ori de câte ori sunt nerăbdător, egoist, imediat văd că are legătură cu faptul că nu m-am răstignit, n-am murit față de mine. Now, people don't talk this way very much, do they? Even in church. Oamenii nu vorbesc foarte mult în acest fel, nici măcar în biserică. But it's exactly what Jesus said. Dar exact asta a spus Domnul Isus. If you lose your life, you find it. If you keep your life, you lose it. Dacă îți pierzi viața, o vei câștiga. Dacă îți păstrezi viața, o vei pierde. I needed some coffee. It's very early in the morning. Zic de cafea că e foarte devreme dimineața. But Ruxi, it's not Coca-Cola, it's coffee. Dar, Ruxi, să știi că nu e Coca-Cola, este cafea.
One time I was teaching a group of students and I drank a Coca-Cola and Ruxi rebuked me. Odată vorbeam la un grup de studenți și am băut o sticlă de Coca-Cola și Ruxi m-a mustrat. So the first mark is death to self. Deci, primul semn este moartea față de sine. The second is love for God. Al doilea semn este dragostea pentru Dumnezeu. The third is love for our fellow man. Al treilea este iubirea față de semeni. Fourth is a passion for the honor of God. Al patrulea este pasiune pentru onoarea lui Dumnezeu. The next is the advancement of the kingdom of God. Următorul este dorința de a vedea că împărăția Domnului avansează And the doing of God's will. și împlinirea voii lui Dumnezeu. Now, this applies to the preacher and the carpenter. Asta îi se aplică atât predicatorului cât și tâmplarului. I think that should be very clear to all of you as ministers. Și cred că trebuie să fie clar pentru noi toți ca slujitori. This applies also to the mother in the house. Se aplică de asemenea și mamelor care sunt în casele lor. The one who homeschools her children. Cele care își educă copiii acasă și fac cu ei școală. She's dying to self. Ea moare față de sine. She's taking care of her home and her children out of love for God and love for them. Are grijă de casă și de copii datorită dragostei pentru Dumnezeu și pentru copii. In her home, she has a passion for the honor of God. În casa ei are o pasiune pentru onoarea lui Dumnezeu. You know, we have, there's a religious group here in the United States. Aici, în Statele Unite, există un grup religios And some of them are legalistic, but some of them are genuinely Christian. iar unii dintre ei sunt legaliști, alții sunt creștini autentici. And they don't like to use modern things. Și lor nu le place să folosească obiecte moderne And they live on farms and things like that. și trăiesc în ferme, în zone de genul acesta And they make furniture. și se ocupă cu confecționarea de mobilă. Their furniture is very, very simple, Mobila făcută de ei este foarte, foarte simplă, but it's extremely elegant dar este foarte elegantă and very well built. și foarte bine construită. And people are willing to pay a lot of money for it. Și oamenii sunt dispuși să plătească sume considerabile pentru achiziția unei astfel de mobile. Some of their furniture that's over 100 years old will sell for tens of thousands, if not hundreds of thousands of dollars. Unele piese de mobilă care sunt făcute de ei și au o vechime de poate 100 de ani se vând cu zeci de mii, dacă nu poate chiar cu sute de mii de dolari. But you know what's amazing? Dar știți ce este uimitor? Everything about their furniture is a reflection of what they believe about God. Toate detaliile din mobila pe care ei o fac sunt o reflecție a convingerilor pe care ei le au cu privire la Dumnezeu. That this is the way God is. He's not complex. He's not although he is simple and perfect, he's beautiful, elegant. Cumva reflectă ideea că Dumnezeu nu este așa alambicat, ci este simplu, dar în același timp frumos, elegant, perfect din toate punctele de vedere. His works are perfect. His works are perfectly balanced and strong and good and enduring. Acțiunile lui sunt perfecte și sunt foarte bine echilibrate și tot ce face el este trainic. So do you see how this affects every aspect of life? Deci vedeți cum această optică afectează toate domeniile vieții. The way you manage the church, Modul în care slujești în biserică, the way you look, felul în care arăți, the way you dress, felul în care te îmbraci, the way you keep your home in order.
felul în care îți păstrezi casa în curățenie, the way you keep your finances in order. modul în care îți administrezi finanțele. Even if you're very, very poor, you still manage what you have correctly. Chiar dacă ești foarte, foarte sărac, tot ești chemat să administrezi într-un mod corect ceea ce ai. And so, this is the point. This is what we want to be, and this is what we want to reflect to the people in our church. Deci aici vrem să fim într-o zonă ca aceasta și așa să trăim și să vedem asta și la cei din biserică. That's why it says that a minister must manage his own household well. De aceea spune că un slujitor trebuie să-și cârmuiască bine casa. Now, I want us to look now at a thing I call concentric circles of concern. Și acum aș vrea să ne uităm la ceea ce numesc cercurile concentrice ale preocupării. And this has been very helpful for me in my life. Și pentru mine aceste elemente au fost de mare ajutor. And I just want to read to you what I have here. Și vreau să vă citesc câteva notițe. The biblical man is not one who zealously throws himself into a missionary endeavor or crusade. Omul după Scriptură nu este cel care se aruncă cu zel într-o aventură misionară sau într-o cruciadă. A biblical man has, I'm trying to put this in the simplest way, a biblical man views his life in concentric circles. Un om biblic folosește viața utilizând niște cercuri concentrice. And they represent his responsibilities before God. Și aceste cercuri reprezintă responsabilitățile sale înaintea lui Dumnezeu. And we work from inside those circles outward. Și acționăm din interiorul cercului spre exterior. And we do this in order to advance the kingdom of heaven. Și facem asta pentru a avansa împărăția lui Dumnezeu. In order to fulfill the Great Commission. Ca să împlinim marea trimitere. And I believe this is the strongest way to have an impact upon the world. Și cred că în modul acesta putem avea un mare impact asupra lumii. And it also makes our Christianity real. Și de asemenea ne ajută să avem un creștinism real. So here are the concentric circles. Iată care sunt aceste cercuri concentrice. The first one's going to sound strange. Primul o să sune un pic ciudat. We begin with ourselves. Începem cu noi înșine. And that doesn't mean we put ourselves first. Nu înseamnă că ne punem pe noi pe primul loc. Number one is that we must seek. Our primary job is to become more and more conformed to the image of Christ. Datoria noastră principală este să căutăm să devenim mai mult și mai mult asemenea lui Hristos. What does the world need from Paul Washer? Oare ce nevoie are lumea din partea lui Paul Washer? The same thing my wife and children need. Același lucru de care au nevoie și soția mea și copiii mei. That I be more like Christ. Ca eu să fiu mai mult asemenea lui Hristos. What does your church need? Oare ce nevoie are biserica ta? That you be more like Christ. Ca tu să fii mai mult ca Hristos. And you will not be any good to anyone if you're not conformed to Christ. Și nu vei aduce niciun bine nimănui dacă nu crești în asemănare cu Hristos. There is no man without theological error. Nu există persoană fără să aibă erori teologice. But my problem in my last 35 years has not been theological error. Dar problema mea în ultimii 35 de ani nu au fost erorile teologice, It's been a lack of conformity to Christ. ci lipsa de asemănare cu Hristos. That's my problem. Asta este problema mea. That's my wife's problem with me. Și asta e problema pe care soția mea o are cu mine. That's every problem, everywhere. Asta e peste tot problema. My lack of conformity to Christ. Lipsa mea de asemănare cu Hristos.
We must take this seriously. Trebuie să luăm lucrurile foarte în serios. Now, the second circle, if you are a man and you're married, is your wife. Acum, al doilea cerc, dacă ești căsătorit și ești bărbat, este cercul soției tale. Do you disciple your children? Îți ucenicizezi tu copiii? I hope you do. Sper că faci lucrul acesta. But here's the more important question. Do you disciple your wife? Dar iată o întrebare mai importantă. Îți ucenicizezi tu soția? That doesn't mean that once a day you tie her in a chair and you preach to her for an hour. Nu înseamnă că odată pe zi o pui să stea pe un scaun și îi predici o oră. But it does mean, is your next greatest concern the growth of your wife in Christ? Dar înseamnă că următorul interes mare pe care tu ar trebui să-l ai este creșterea spirituală a soției tale. How are you helping her grow? Cum o ajuți pe ea să crească? I can't tell you exactly what that would look like. Nu pot să vă spun exact cum ar arăta lucrurile. But the first thing would be, are you an example of Christ-like love to her? Dar o întrebare ar fi, ești tu pentru ea un exemplu de iubire așa cum iubește Hristos? Do you spend time with her in the Word or time with her in prayer? Petreci timp cu ea în cuvânt și în rugăciune. You know, maybe get up in the morning and both of you have a cup of coffee together and read a passage of Scripture and talk about it. Nu știu, poate să vă treziți dimineața împreună, să beți o cafea, să citiți un pasaj din Biblie și să discutați despre el. And not allow your wife to talk about how bad the kids are doing. Și să nu o lași pe soția ta atunci să vorbească despre cât de neascultători sunt copiii. Because this is not about the kids. Pentru că nu e vorba de copii. It's not about the ministry. Nu e vorba aici despre lucrare. It's about you and your wife. Este vorba despre tine și soția ta. That's all. Asta e tot. When I hear a man complain about his wife or complain about his children, Când aud un bărbat că se plânge de soția lui sau de copiii lui, I ask the question, how much time have you invested in them? îi pun întrebarea, dar cât timp ai investit în ei? Do you see? Vedeți? And you say, well, you know, I had so much work to do in the ministry. Și poate ar spune, am avut atât de mult de lucru în lucrare. Who gave you so much work? Dar cine ți-a dat atât de mult de lucru? Be very careful before you say the Lord did it. Fii foarte atent înainte să spui că Domnul a făcut-o. Because you will be blaming him you'll be saying his will is not perfect. Pentru că o să îl învinuiești pe el și o să spui că voia lui nu este perfectă. You'll be saying, he gave me commands with regard to my wife and children that I couldn't fulfill because I had to fulfill all his commands in the ministry. Și o să spui, mi-a dat porunci privitoare la soția mea și la copiii pe care nu le-am putut împlini, pentru că tot el mi-a dat alte porunci legate de lucrare. You're blaming God. Îl învinuiești pe Dumnezeu. You know, Jesus, do you realize Jesus was never in a hurry? Vă dați seama că Domnul Iisus nu s-a grăbit niciodată? Not even when Lazarus died. Nici măcar când a murit Lazar. He just did what he had to do. Doar a făcut ce trebuia să facă. His goal was not to have a big ministry, but to fulfill the will of his Father. Scopul său n-a fost să aibă o lucrare măreață, ci să îndeplinească voia Tatălui. Now, I want you to know that while I'm saying this, I can also see errors in my own life that bring me sadness. Vreau să vă spun că chiar în momentele acestea pot să identific și erori în viața mea, lucruri care îmi produc tristețe.
But that's why we need to hear these things all the time, Dar de aceea trebuie mereu și mereu să auzim aceste lucruri, so that we remember that we're wrong ca să ne amintim că ele sunt greșite and that we need to get back to where we need to be. și să revenim în poziția în care trebuie să fim. So first circle is our own conformity to Christ. Deci primul cerc ține de asemănarea noastră cu Hristos. The second is our wives, Al doilea este cercul soțiilor noastre and the third is our children, și al treilea este cel al copiilor noștri. investing in our children. Să investim în copiii noștri. And men, that doesn't mean just every day a Bible study. Și, fraților, nu înseamnă doar să ai un studiu biblic în fiecare zi. My daughter has this little play area it's only about a meter, I don't know, less than a meter and a half high, and she gets under there and she plays. Fiica noastră de 4 ani are o zonă unde se joacă și este un spațiu așa, cam de 1,5 metri aproximativ, și intră sub zona asta și acolo se joacă. And she has a little tiny table and 2 little tiny chairs. Și are acolo o măsuță mică și 2 scaunele mici. The other day, my son came into the room and he saw me with her there. Și ieri a intrat unul dintre băieții noștri în cameră și m-a văzut că eram acolo cu ea. He said, "Dad, if only the people on the internet could see you right now." Și spunea: tată, dacă cei de pe internet ar putea vedea acum. I was seated in that chair that was about this high off the floor. Stăteam acolo pe un mini scaunel așa care avea doar câțiva centimetri de la pământ. We were having a tea party with all her little play animals. Și serveam un ceai împreună cu toate animăluțele care mai erau acolo, jucăriile ei. And she had put this thing on my head that had unicorn ears and unicorn horn coming out of the top of it. Și mi-a pus o caschetă pe cap care avea niște cornițe și niște urechi mari de unicorn. I'm just glad that my son didn't take a picture. Mă bucur tare mult că fiul meu n-a făcut o poză. But that's part of it, man. Dar, fraților, asta e parte din ceea ce am vrut să vă spun. And you need to know something. Your daughters need you more than your sons do. Vreau să știți ceva, fetele voastre au nevoie de voi mai mult decât fiii voștri. We have Bible studies about 4 times a week. Noi avem studii biblice cam de 4 ori pe săptămână. And they're good. I mean, they're solid. Și sunt studii bune, solide. They last about 20 minutes. Durează cam 20 de minute. But being a discipling your children also means playing with them. Dar uceniciza pe copii înseamnă și să te joci cu ei. Participating in their life. Să te implici în viețile lor. And yes, it sometimes is very hard. You will be very, very tired. Și da, uneori este foarte greu, să fii foarte, foarte obosit. But this is part of it. Dar asta este o parte din slujirea noastră. Then the next circle is our brothers and sisters in Christ. Apoi, următorul cerc este cel al fraților și al surorilor în Hristos. Now, if you want to skip the part of having a wife and having children, that's okay, but don't get married and don't have children. Dacă vrei să sari peste cercul cu soția și cu copii, este în regulă, dar atunci trebuie să nu te căsătorești și să nu ai copii. I will tell young ministers before they get married. I will tell them this. Înainte ca ei să se căsătorească, de obicei le spun tinerilor slujitori: Are you sure you want to do this? ești sigur că vrei să faci asta? Because it's going to take time away from the ministry. Pentru că o să-ți ia timp din slujire. Your wife and children are going to need you. Soția ta și copiii tăi o să aibă nevoie de tine. And the moment you get married, a whole new group of commands. Și în momentul în care te căsătorești, o să apară o nouă serie de porunci care sunt active în viața ta.
But most men, they kind of want to have a wife and they kind of want to have children, but they don't want to invest in them. Dar foarte mulți bărbați vor să aibă o soție, vor să aibă copii, dar să nu investească în ei. And that can be very, very dangerous. Și asta poate să fie foarte, foarte periculos. And then after the local church, it's missions. Și apoi, după cercul bisericii locale, este cel al misiunilor. I care a great deal about witnessing to lost people. Eu sunt foarte preocupat de mărturisirea Evangheliei către cei pierduți. That's why I don't get involved in all these other controversies. De aceea aleg să nu mă implic în tot felul de controverse. There are 3 billion people who are out of reach of the gospel. Există 3 miliarde de oameni la care nu a ajuns Evanghelia. So I care about lost people. Așadar, îmi pasă mult de cei pierduți. But my brothers and sisters in Christ take a higher priority. Dar frații mei și surorile în Hristos au o prioritate mai mare. I have, whenever I'm teaching a group of young missionaries, Ori de câte ori predic unui grup de misionari tineri, I ask them this question: le pun această întrebare. What is your goal? What do you want to do when you go on the mission field? Care este scopul tău? Ce dorești să faci atunci când mergi în lucrare? And they always say the same thing. Și ei întotdeauna răspund la fel. I want to plant a church, and then through that church, I want to plant other churches. Vreau să plantez o biserică și apoi prin acea biserică să plantez alte biserici. And I always say, you're wrong. Și întotdeauna le spun, greșiți. You see, you plant a church because you love the people in that church. Vezi, tu plantezi o biserică pentru că iubești pe oamenii din acea biserică. But if you say, I want to plant a church in order to plant other churches, Dar dacă spui, vreau să plantez o biserică cu scopul de a putea planta alte biserici, then the people become just an instrument for your vision. atunci oamenii devin doar un instrument pentru viziunea ta. And you're going to find out that the people in your church are usually not very helpful for your vision. As a matter of fact, many of the people in your church are going to hinder your vision. Și încet, încet o să-ți dai seama că oamenii din biserica ta nu te ajută foarte mult să-ți îndeplinești viziunea, ba chiar de multe ori pun bariere în calea împlinirii acestei viziuni. They're not going to speed you up. They're going to slow you down. Nu o să te facă să te miști mai repede, ci o să te încetinească. And then in time, you become bitter Și cu timpul devii amărât, because they don't have the same vision as you. pentru că ei nu au aceeași viziune pe care o ai și tu. You see, you plant a church because you care about the people who get saved. Vedeți, motivul pentru care plantezi o biserică este acela că îți pasă de oamenii care ajung să fie salvați. And when you girls are doing discipleship at the university, Și când, surorilor, voi faceți ucenicie în contextul studențesc, don't think primarily about the multiplication of disciples. nu vă gândiți în primul rând la multiplicarea ucenicilor. Think about the disciple that's yours. Gândiți-vă pur și simplu la ucenicii care sunt deja acolo. They're not a mechanism in order to spread more discipleship. Ei nu sunt doar un mecanism de care te folosești ca să ajungi la mai mulți ucenici. They're a person. Ei sunt persoane. And you disciple them because you love them. Și tu îi ucenicizezi pentru că iubești. But here's what I want you to understand. Dar iată ce aș vrea să înțelegeți. If you disciple people simply because you care about those people, Dacă îi ucenicizezi pe oameni din simplu motiv că îți pasă de ei, in time you will multiply disciples. cu timpul se va ajunge ca ucenicii să se înmulțească. And if you plant a church just because you want to love and minister to the people who come to your church, Și dacă plantezi o biserică doar pentru faptul că vrei să iubești și să-i slujești pe cei care ajung să fie salvați și să devină parte din biserică, then in time that church will plant other churches. atunci cu timpul acea biserică va ajunge să planteze și alte biserici. Do you see what I'm saying? Înțelegeți ce vreau să spun? I know a lot of men who boast about how much they love the church, Cunosc
persoane care se laudă cât de mult iubesc bisericile, but really they love their ministries. dar de fapt ei își iubesc slujirile lor. And that's very dangerous. Și pe cei care sunt implicați în slujire. Și asta este foarte periculos. Another thing I want to say, especially to the young men, Un alt lucru pe care aș vrea să-l menționez în mod special pentru cei mai tineri. do not preach for YouTube. Nu predicați pentru YouTube. Don't preach for a wider audience. Nu predicați pentru o audiență sau un auditoriu mai mare. Preach to your people. Predicați-le oamenilor din fața voastră. Preach to them. Predicați-le lor. I have all of Calvin's commentaries over there on the other side looking at me. Am undeva deasupra toate comentariile scrise de Calvin. Calvin didn't think, I'm going to preach these so that they'll have an impact 500 years later. El nu spunea, o să predic lucrurile astea și ca ele să aibă un impact peste 500 de ani. He preached those sermons to his church. El a predicat acele predici celor din biserica lui. And because he preached them to the church, they have impact 500 years later. Și pentru că le-a predicat bisericii lui, de asta au impact și peste 500 de ani. And not only that, because he preached that theology to the church, something wonderful happened. Și nu doar atât, ci fiindcă a predicat această teologie a celor biserici, s-a întâmplat ceva minunat. He's one of the most profound commentary writers that has ever walked the planet. El este unul dintre cei mai profunzi comentatori ai Bibliei care au pășit pe această planetă. And yet what he writes is simple enough for anyone in the church to understand. Și totuși, ceea ce scrie el este suficient de simplu ca oricine din biserică să poată să înțeleagă. Preach to your people. Predicați-le oamenilor voștri. And if you want those sermons to go on the internet, that's wonderful. Și dacă vrei ca predicile alea să ajungă pe internet, este minunat. But preach to your people. Dar predicați-le oamenilor voștri. And you will have the greatest impact. Și așa vei avea cel mai mare impact. Another thing that we're getting kind of off here, but another thing that's very important. Vreau să mai menționez încă un lucru foarte important. The moment I did this, and it's not wise, and I see many young men do this, and it's not very wise. Am făcut ceva ce n-a fost înțelept și văd și astăzi pe mulți tineri care fac același lucru și nu este înțelept. They start a church, încep să planteze o biserică, and then they want to just start planting other churches. Și apoi vor imediat să înceapă să planteze alte biserici. And they spread themselves so thin that they cannot care for the church that they planted. Și se împart în așa de multe slujiri încât nu mai pot să se ocupe de biserica pe care au plantat-o. That's very dangerous. Asta este ceva foarte periculos. I can't neglect my wife. That's sin. Eu nu am voie să îmi neglijez soția, asta e păcat. If you're pastoring a church, you can't neglect it, even for the sake of other little mission points. Și dacă păstorești o biserică, nu poți neglija nici măcar de dragul altor puncte de misiune. I want to go back to the example for a moment of John MacArthur. Vreau să dau un pic exemplul lui John MacArthur. He told me one day that he only asked the Lord for two things. Într-o zi mi-a spus că i-a cerut Domnului doar două lucruri. To preach through the New Testament to his church. Să predice în biserică prin tot Noul Testament. And to train men in his church. Și să echipeze pe bărbații din biserica lui. And now they have one of the best seminaries in the world. Și acum ei au unul dintre cele mai bune seminarii din lume. They have church plants all over the world. Și au biserici plantate peste tot în lume. They have Bible institutes all over the world. Au institute biblice peste tot în lume. But he hasn't changed. Dar el nu s-a schimbat. His whole thing is his local church.
ceea ce îl interesează pe el este biserica locală. And he will not allow anything to interfere with him pastoring the people of his local church. Și nu vrea să permită la nimic să interfereze cu chemarea pe care o are de a păstori biserica locală. And he says that a lot of times he doesn't even know what's going on in all the other things. Și spune că de multe ori nici măcar nu știe ce se întâmplă în toate celelalte lucrări. You see, he devoted himself to taking care of the people that God gave him. El s-a dedicat să aibă grijă de oamenii pe care Domnul i-a încredințat. And because of that, God added to him people and expert laborers. Și datorită acestui lucru, Dumnezeu a adăugat alți slujitori și oameni care au putut lucra pe diverse domenii. And sitting under his teaching, they went out and did all the other stuff. Și ei au stat sub învățătura lui și apoi au mers și au făcut toate celelalte lucrări. And he continues to spend about 30 hours a week just on preparing his sermons. Și el încă continuă să petreacă circa 30 de ore pe săptămână doar ca să-și pregătească o predică. Do you see what I'm saying? Observați ce spun? That oftentimes we run around and try to do so many things, but we're not doing the one thing we're supposed to do very well. Că de multe ori alergăm, încercăm să facem atât de multe lucruri, dar nu facem bine acel lucru pe care ar trebui să-l facem. I say this to Sorin all the time. Îi spun adeseori fratelui Sorin, I say, Sorin, do you realize what a miracle it is for a man to plant one solid, enduring, autonomous biblical church in his lifetime? îi spun, Sorin, înțelegi ce minune și ce mare realizare este pentru un om să planteze o singură biserică biblică, solidă, care să devină autonomă în timpul vieții sale? It's miraculous. Este un miracol. And that's what's going to impact the world. Asta o să aibă impact în lume. Do not believe the lies. Nu Pastors, credeți preachers, missionaries. minciunile pe care le spun unii predicatori sau misionari. Now look at me. I want to grab you around the throat right now. Look at me. Acum uitați-vă la mine, vreau să vă prind un pic de gât, așa. A guy came to our office one day A venit cineva la birou într-o zi and he said, last year our ministry planted, I think he said like 1,000 churches or something. și a spus, anul trecut în lucrarea noastră s-au plantat, parcă spunea, vreo 1000 de biserici. And I looked right at him and I said, Și eu m-am uitat la el direct și am spus, no, you didn't. și am spus, nu s-a întâmplat așa. You didn't do that. N-ai făcut asta. That's not true. Nu e adevărat. Now you may be a liar Acum, fie ești un mincinos, and you may be very sincere but deceived, but you did not plant that sau many ești foarte churches. sincer, dar te înșeli, dar n-ai plantat 1000 de biserici. You may have a bunch of little Bible studies or something, Poate ai așa multe studii biblice pe aici, pe acolo, but you did not plant that many churches. dar n-ai plantat atât de multe biserici. You have no idea what a church is. N-ai nicio idee ce este o biserică. So brothers, don't believe those numbers when people start talking about, how many churches they planted. Și fraților, nu credeți în numerele astea, știți, când încep oamenii să zică câte biserici au plantat ei. Some of you are church planters and some of you are pastors. Unii dintre voi sunteți plantatori de biserici, iar alții sunteți pastori. Now, a church planter is someone who will plant a church, help it mature, and either raise up a pastor or turn it over to a pastor. Un plantator de biserică este cineva care plantează o biserică, o ajută să crească, să se maturizeze și totodată ridică și un pastor sau încredințează acea biserică unui alt pastor. And a pastor is someone who their life is that church. Iar un pastor este unul care este foarte atașat. Practic, viața lui este legată de biserica aceea. And that type of ministry is looked down on today because Christians aren't very smart. They're not very biblical.
Și astăzi, o astfel de lucrare pastorală este privită cu dispreț, fiindcă, din păcate, mulți dintre creștini de astăzi nu sunt foarte isteți și nici prea biblici. The most important person on the planet is the pastor of a local church. Cea mai importantă persoană de pe planetă este pastorul unei biserici locale. And who stays there and labors for decades for the sake of the people. Și care stă acolo și prudește decade la rând de dragul oamenilor de acolo. Please believe me. Vă rog să mă credeți. This is true. Este adevărat. I remember when I first went to Romania. Mi-amintesc când am venit prima dată în România. If you were the pastor of a local church, you really weren't very important. Dacă pe vremea aceea, dacă erai pastor unei biserici locale, nu erai o persoană prea importantă. You had to be some director of a ministry or director of some American, Romanian, type of mission organization or something. That was important. Trebuia să fii directorul unei lucrări, a unei organizații sau conducătorul unui parteneriat strategic între bisericile din România și cele din America. Acesta era un om important. That's so wrong. Cât de greșit este lucrul acesta. Everything about it is wrong. Totul este greșit. If God can use you to pastor a strong, autonomous church, a mature church, then your life is a miracle and your reward will be greater than all those administrators and directors. Dacă Domnul îți folosește viața ta ca să slujești și să plantezi și să păstorești o biserică bună, solidă, biblică, atunci să știi că viața ta este un miracol și răsplătirea ta va fi mai mare decât a tuturor celor administratori de organizații complexe. I hope you believe that. Sper să crezi lucrul acesta. Because it's true. Pentru că este adevărat. The local church is more important than conferences. Biserica locală este mai importantă decât conferințele, More important than seminaries. mai importantă decât seminariile. There's nothing more important. Nu este nimic mai important. And I always tell Sorin, you work so hard, you're very busy. Și mereu îi spun lui Sorin, lucrezi așa de mult, ești foarte ocupat. But if you and Bebe and the others can plant one strong, autonomous church in Brasov, your life will be a miracle. Dar dacă tu și Bebe și ceilalți slujitori vă puteți implica să plantați și să păstoriți o biserică bună, solidă, biblică în Brașov, atunci viețile voastre sunt o minune. And it's the same way with all of you. Și, sigur, asta se aplică tuturor, fiecăruia dintre voi. And I've watched many of you over the years. Și m-am uitat la voi, la mulți de-a lungul anilor. I haven't said anything, but I'm watching. N-am spus nimic, dar privesc. And sometimes we sit around the table and say, that man has been faithful. Și uneori stăm mai mulți în jurul unei mese și spunem, să știi că fratele acela a fost un om credincios. He has loved his people. Și a iubit biserica. He has preached faithfully. A predicat cu credincioșie. So be encouraged. Așadar, fiți încurajați. Concentrate on making that church of yours mature. Concentrați-vă la maturizarea bisericii în care slujiți. And sometimes it's 2 steps forward and 3 steps back, I know. Și știu că uneori în viață faci 2 pași înainte și 3 înapoi. But you are the men, you are the women who are actually doing the work. Dar voi, frați și surori, voi trebuie să faceți această lucrare. And in time, God will raise up other young men and women around you. Și sigur, cu timpul Domnul va ridica alături de voi și alți frați și surori. So, yes, I'm not saying don't do missions. You should do missions. Nu vreau să spun acum că nu trebuie să vă implicați în misiune. Este bine să faceți și asta. But don't ever neglect the flock. Dar nu neglijați niciodată turma. All right, well, we didn't even make it through
a fifth of the page. N-am ajuns nici măcar la o cincime din notițele pe care le am. Next week, if you guys still want to do this, we're going to begin talking about actual personal godliness, about self-domination. Dacă doriți și încă sunteți deschiși la o întâlnire săptămâna viitoare, o să începem să vorbim despre evlavia personală și înfrânarea personală. What it means to subdue self and bring it into subjection to the will of God. Ce înseamnă să-ți supui sinele și să-l aduci sub stăpânirea lui Dumnezeu? So, does anyone have any questions? Dacă are cineva vreo întrebare? And then afterwards, we're going to vote on who's the better translator. Iar după aceea vom vota care e traducătorul mai bun. And everybody's going to vote for Ruxi. Toată lumea o să voteze pentru Ruxi. Da, este vreo întrebare, fraților? Brothers, you are so special. I mean, I look at you guys, you know, there's Anatole and George and Igor and Loredana and so many of you that I've known. Vreau să vă spun că sunteți foarte dragi. Mă uit la voi, pe toți pe care vă cunosc și văd pe Anatol, pe Igor, pe Loredana, George și pe toți ceilalți. It's unbelievable. Este de necrezut. How many years, you know, yeah, poor old Anatole over there, he looks like he's getting old pretty quick, so we need to pray for him. Pentru fratele Anatol trebuie săracul să ne rugăm că pare că îmbătrânește destul de repede. Trebuie să ne rugăm pentru el. That's what it looks like serving as a faithful pastor. You get old very quick. Cam asta se întâmplă când slujești ca un pastor credincios, îmbătrânești repede. He's actually only 17, but da, de fapt are doar 17 ani. Any questions or do we just go? Există vreo întrebare sau putem să încheiem apoi? It seems like all the circles are in their place. So. Yeah. Loredana, has that man run away yet, or is he still going to marry you? Loredana, a fugit logodnicul tău sau încă mai este prin zonă? Mai vrea să se căsătorească? Yeah, he still wants to. Okay, good. The one that can leave is me, not you. Because when I hear all these sermons, I'm like, oh man. Oh gosh. Gosh, is that Florine down at the bottom in his car? Da, sunt în mașină. Așa. Yes, he's working and he's yeah. He's not driving away, is he? All right. Well, I got to go. I've got meetings with Peru now. So, okay, thank you. Please pray for our brothers in Peru. The country may be suffering more than all the other countries in the world. I don't Să ne rugăm pentru frații din Peru care poate suferă mai mult decât alții din lume. It's like a horror movie. Este ca un film de groază. And many of several pastors in the north have already died of the coronavirus. Și câțiva pastori din zona de nord deja au murit din cauza coronavirusului. And most of our brethren in Peru are what we call jornaleros. And they're day laborers. Și cei mai mulți slujitori, frați din Peru, sunt zilieri, muncitori cu ziua. So if every day they earn enough money in order to eat. Și ei își câștigă în fiecare zi banii pentru hrana acelei zile. But if they can't go out in the street to work, they can't eat. Și dacă nu pot să meargă în ziua aceea la lucru, n-au ce mânca. And the police have put a quarantine where you can't hardly get out in the street.
Și poliția a impus carantină în multe zone și nu mai ai voie să ieși din casă. The suicide rate has gone up terribly. Iar rata sinuciderilor a crescut foarte mult. And many churches are suffering. Și multe biserici suferă. So pray for them. Așadar, să ne rugăm pentru ei. All right, well, God bless. Thank you. Domnul să vă binecuvânteze. Thank you very much, Brother Paul. God bless you.